Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă primesc multe întrebări din partea dumneavoastră legate de păstrarea usturoiului. Grădinarii se plâng că usturoiul se strică în timpul păstrării. Se întâmplă ca acesta să se usuce, să se deshidrateze, se întâmplă ca pe căței acestuia să apară pete galbene sau mucegai de culoare verde, maro, de culoare neagră, albă, roz și așa mai departe. Ce se întâmplă cu usturoiul, de ce acesta se strică, de ce nu se păstrează? Iată, acesta este subiectul nostru de azi. Ca să nu se întâmple toate aceste probleme, usturoiul trebuie pregătit corect pentru păstrare. Și momentul în care noi începem să îl pregătim este momentul plantării. Foarte corect, cei care s-au gândit la acest răspuns. Momentul plantării este foarte important pentru orice cultură. Iar acum vorbim de usturoi și de acțiunile noastre în timpul plantării, depinde și de cât de bine se va păstra acesta peste iarnă. În primul rând, rotația culturilor. Aceasta trebuie respectată cu sfințenie. Nu se recomandă plantarea usturoiului după usturoi, ceapă și alte culturi care fac parte din aceeași familie, pentru că reprezentanții aceleiași familii au aceleași boli. Și dacă plantăm ceapă după ceapă, usturoi după usturoi sau usturoi după ceapă și așa mai departe, bolile care probabil au rămas în sol vor ataca și cultura următoare. Așa că nu plantăm usturoi, după ceapă, după alte culturi care fac parte din această familie, dar și după culturi care fac parte din familia Solanaceae, mai ales după roșii, cartofi. Pentru că aceste plante și ele pot fi atacate de fuzarium, de exemplu, boală comună cu usturoiul. Iată, și roșiile și cartofii nu se recomandă a fi culturi predecesoare pentru usturoi. Usturoiul se poate planta după castraveți, după dovlecei, după varză, după păioase și alte culturi. Iată, primul lucru pe care trebuie să respectăm este rotația culturilor. Al doilea lucru, nu se plantează ceapă lângă usturoi. De foarte multe ori am fost întrebată de ce nu se poate planta usturoi lângă ceapă, pentru că și ceapă și usturoiul au aceleași boli, aceiași dăunători și în cazul acesta, dacă vom avea probleme cu o cultură, cu siguranță și altă cultură care este vecină cu aceasta va avea aceleași probleme. Ca să evităm apariția acestor probleme, mai bine să despărțim aceste culturi. Dacă avem o grădină mică și este imposibil să lăsăm o distanță foarte mare dintre aceste culturi, atunci măcar despărțim parcelă cu ceapă de parcelă cu usturoi cu o parcelă de exemplu, punem morcovi sau alte culturi care nu au aceleași boli sau nu pot fi atacate de aceiași dăunători. Mai departe, trebuie să respectăm regimul udărilor, pentru că atunci când udăm usturoiul nostru în exces, se pot dezvolta multe boli care atacă în primul rând bulbul. Atunci pot apărea diferite putregaiuri care se vor păstra în bulb și acest lucru va face imposibil păstrarea usturoiului peste iarnă. Așadar, avem grijă și la udarea usturoiului. Mai departe, usturoiul nu se udă, atenție, cu 3-4 săptămâni înainte de cules. Așadar, când am observat că usturoiul deja este aproape pregătit pentru a fi scos, nu-l mai udăm timp de 3-4 săptămâni. Da, se întâmplă ca în acea perioadă să plouă. Și ni s-a întâmplat de multe ori că atunci când ne pregăteam de cules de usturoi, a plouat în acea perioadă. N-am avut încotro, în perioada aceea am udat usturoiul cu biopreparate pe bază de tricoderma și în cazul acesta usturoiul a fost protejat de apariția bolilor care apar atunci când solul este umed în permanență, când aerul este umed și plouă abundent și pe perioade mai lungi. Iată ce trebuie să mai facem. Iarăși, ca să protejăm usturoiul nostru împotriva bolilor care vor face imposibilă păstrarea usturoiului, trebuie să aplicăm tratamente la timp. Dacă și dumneavoastră folosiți biopreparate, atunci trebuie să știți că acestea se folosesc odată la 10-14 zile
inclusiv la usturoi, nu numai la roșii, castraveți și alte culturi, dar și la usturoi. Despre toate aceste lucruri am vorbit în alte video. Sub acest video veți găsi un link cu toate episoadele care au fost dedicate cultivării usturoiului și acolo veți găsi toate aceste detalii. De asemenea, atunci când plantăm usturoiul, trebuie să respectăm distanța dintre plante, pentru că dacă îl vom planta foarte des, în primul rând, așa cum am mai vorbit și în alte video, usturoiul nu va avea o nutriție corectă, pentru că usturoiul, toate acele plante pe care le vom avea vor concura pentru nutrienți și atunci usturoiul nostru nu se va simți confortabil, ci plantele vor pur și simplu lupta pentru supraviețuire. În cazul acesta, de asemenea, este o problemă, după ce că nu vom obține recoltă bogată, nu vom obține căpățâni mari, bulbi mari de usturoi, dar și în cazul acesta bolile se pot dezvolta mai repede acolo unde plantele sunt foarte, foarte apropiate. De aceea trebuie să respectăm la plantare, trebuie să respectăm și această distanță recomandată. Mai departe, toate aceste reguli, să zicem că le-am respectat pentru că suntem grădinari responsabili și deja știm cum se cultivă usturoiul. S-a terminat perioada de vegetație și am cules usturoiul. Iată și momentul în care îl culegem este foarte important. Dacă vom culege usturoi necopt, adică dacă îl vom culege mai repede, mai devreme decât se recomandă, atunci usturoiul nu se va forma foarte bine, bulbii vor fi mici, dar și acele frunze, acel înveliș al bulbului nu va fi bine pregătit pentru păstrare. El nu va fi bine format și în cazul acesta usturoiul nu se va păstra bine. Același lucru se întâmplă și dacă îl culegem prea târziu. În cazul acesta, iarăși usturoiul nu se va păstra bine. Așadar, momentul în care îl culegem, de asemenea, este foarte important. Următorul lucru care este foarte important este pregătirea propriu-zisă a bulbilor de usturoi pentru păstrare. După ce am scos usturoiul, trebuie să îl întindem timp de câteva ore la soare, undeva în grădină, undeva pe alei, unde avem spațiu, și îl întindem timp de câteva ore la soare ca bulbii să se usuce, dar și dacă sunt prezenți patogeni, de regulă microorganismele nu suportă temperaturi ridicate și razele directe ale soarelui. Și în cazul acesta, poate nu toți patogenii, poate majoritatea lor vor muri. Și așa vom face o dezinfectare naturală a bulbilor noștri. După ce am efectuat această procedură, putem să întindem usturoiul nostru într-o încăpere foarte bine aerisită, unde nu ajung razele solare și aerul circulă liber. În cazul acesta, lăsăm usturoiul nostru până când acesta se usucă complet. După ce acesta s-a uscat, dacă nu îl veți păstra împletit, în formă împletită, atunci tăiem cozile și scurtăm rădăcinile, ca rădăcinile să rămână 2-3 mm. Și cozile, de asemenea, pot rămâne doar câțiva centimetri și va fi de ajuns. Iată, am ajuns deja, usturoiul este pregătit pentru păstrare, acum putem să îl punem la păstrare. Unde se păstrează și în ce condiții se păstrează usturoiul? Usturoiul se păstrează în locuri bine aerisite, cu temperaturi puțin peste 0 grade, 1 grad, 2, 3, 4, 5, până la 5 grade este de ajuns. Și în cazul acesta, nici umiditatea nu trebuie să fie prea crescută. Umiditatea trebuie să fie medie, de aceea se consideră că dacă avem un beci, în cazul acesta, acesta este un loc perfect pentru păstrarea usturoiului. Dacă nu avem astfel de loc, dacă nu avem un beci, atunci putem să-l păstrăm undeva în cămară sau într-o încăpere neîncălzită, unde aceste condiții corespund
condițiilor recomandate pentru păstrarea usturoiului. Ce se întâmplă? Acum am ajuns la acea întrebare. Ce se întâmplă cu usturoiul nostru atunci când el se usucă? De ce se usucă căței și se deshidratează? Deshidratarea cățeilor de usturoi se întâmplă atunci când aerul este foarte uscat și temperatura este ridicată. În cazul acesta este o deshidratare naturală a usturoiului. Ce se întâmplă din ce cauză apare mucegai pe usturoiul nostru? Mucegaiul poate apărea din două cauze. Ori usturoiul deja a fost bolnav atunci când l-am cules și probabil că nu am observat acest lucru, pentru că nu toate bolile se observă în acel moment în care îl culegem. Poate boala abia s-a instalat și încă nu a fost vizibilă și acest lucru se va întâmpla peste 2-3 săptămâni sau poate chiar o lună, două, și atunci boala va fi vizibilă, sau usturoiul a fost atacat de această boală în timpul păstrării. De exemplu, dacă vorbim de acel mucegai de culoare verde care este provocat de penicilium. Ați mai auzit de această ciupercă. Iată ce se întâmplă dacă pe usturoiul nostru apare mucegai. De aceea, în momentul în care noi am cules usturoiul și l-am pregătit pentru păstrare, de asemenea trebuie să fim foarte atenți, să ne uităm foarte bine la bulbii noștri, ca aceștia să nu fie cupete, ca aceștia să nu aibă culoare mai închisă decât culoarea naturală a usturoiului. Și în timpul păstrării, de asemenea, trebuie să avem grijă să facem o revizie a usturoiului nostru. În ce se păstrează bulbii de usturoi? Bulbii de usturoi se păstrează foarte bine în cutii de carton, în lăzi de lemn sau în lăzi de plastic cu găuri. În cazul acesta, aerul va circula liber și usturoiul nu va putrezi. Nu se recomandă păstrarea usturoiului, de exemplu, în borcane cu capac, în pungi de plastic, în lăzi de plastic cu capac și așa mai departe, și în alte vase care se închid și acolo nu circulă aerul, pentru că acest lucru va duce la acumularea umidității în interiorul vasului și acest lucru va duce la apariția mucegaiului pe usturoi. Așadar, dragi prieteni, iată, acestea sunt câteva cauze care provoacă stricăciuni, să spunem așa, din cauza acestor probleme se strică usturoiul nostru și nu trebuie să uităm că de fiecare dată când plantăm o cultură, trebuie să o pregătim din timp, de la bun început, ca aceasta să crească, să fie sănătoasă, ca recolta noastră să fie cât mai bogată și de asemenea sănătoasă. Și dacă vorbim de fructe sau legume care urmează a fi păstrate peste iarnă, și acestea trebuie inclusiv culese cu grijă, pentru că și atunci dacă vorbim de usturoi sau de cartofi, și în cazul în care am tăiat din greșeală bulbul de usturoi sau un cartof, acolo cu siguranță se vor dezvolta patogenii. De aceea, atunci când pregătim orice cultură, orice fruct sau orice legumă pregătim de păstrare, trebuie să verificăm foarte bine ca fructele sau legumele noastre să fie întregi, fără pete, fără tăieturi și așa mai departe. Iată, dragi prieteni, sper că v-am răspuns la întrebările pe care tot le-ați avut de-a lungul timpului. Cred că de o lună și ceva tot primesc aceste întrebări și am observat că, având în vedere că această întrebare este foarte populară în această perioadă, de aceea m-am gândit că ar fi bine să pregătesc și acest material ca și alți grădinari să îl vadă și să știe ce au de făcut. Ca de obicei vă aștept în comentarii, ca de obicei vă mulțumesc pentru toate întrebările și pentru toate ideile pe care mi le dați pentru a pregăti următorul material. Ne vedem data viitoare cu un material foarte interesant. Deja mai avem puțin și începe un sezon nou de grădinărit. Tocmai de aceea pentru data viitoare v-am pregătit un material foarte interesant care vă va ajuta pe parcursul întregului sezon. Așa că data viitoare când ne vedem, vă pregătiți frumos caietele, vă pregătiți frumos pixurile, pentru că veți avea ce să notați. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și apăsați pe clopoțel ca să aflați
toate secretele la timp. Lăsați un like la acest video dacă considerați că acest material este interesant și util. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!